Iată vine valul 4 cu o mască în vârf de băț. Arafat, privind la dânsul, îl întreabă Șugubăț. Cojones, acum se fine, că am rămas cu măști pe stoc. Ce-am vorbit eu și cu tine? Tu mă iei tetobitoc? Însă domnul Câțu lângă el veghează și cu dulci cuvinte îl rectează. Raed, dragă, te-aș ruga să te gândești foarte bine. Vaccinuțul ce înseamnă pentru mine, pentru tine? Dar în sunet de sirene și de sepepiști grăbiți, Iohannis Werner Claus le face un semn. Veniți! Câțu, dragă, vreau să știu, i-ai vaccinat pe amici? Îți dau termen 4 zile. Până atunci, câți de aici? Iar tu, Arafat, drăguță, nu-ți mai rupe mintea în două. Măștile le vinzi, băi puță, între valul 8 și 9. Oh, și abia plecă Iohannis. Ce mai freamă ți se aude din codrii de la Harghita, unde Domocoș se ascunde și își freacă la mânuțe și își desface larg cureaua, jubilând de bucurie. Ioi, s-a scâmpit chereșteaua. Dar dacă eu plec acum și ies de la guvernare, cine oare o să vine să ia bani în continuare? Vine Barna, bine-mi pare, USR e ca o floare, comuniști cu gura mare. Vine Barna, bine-mi pare. Un ciolac dintre aceia ce domnesc prin PSD stă închis la el acolo și cujetă, uite așa. Las că trec și anii ăștia și o să ne voteze toți, că uită rapid prostimea că suntem partii de hoți. Îi luăm pe ăștia de la aur, mai trântim o catedrală, nu-i așa? Asta înseamnă campanie electorală. Of, cum nu vii tu țepești, Doamne, ca să pui mâna pe ei, să îi împarți în 2 cete de smitici și de mișei? Și în 2 temnizi large cu deasila să-i aduni, să dai foc la pușcăria și la casa de nebuni. Dacă se poate, se nu dea foc și la udemire, căci arde și chereșteaua și este pecat de ștocuri.